Bine ai venit! În acest video îți arăt cum să montezi patul Dr. Home Cloud. Începi prin a desface ambele cutii și a scoate toate piesele ca să le ai la îndemână. Pentru primul pas vei folosi șuruburile 1, 3 și șaibele 6. Iei panourile de 1 și de 2 și le prinzi de tăblia mare, adică piesa A, folosind șuruburile 3 împreună cu șaibele 6. După ce le-ai fixat, le conectezi între ele cu bara G folosind șuruburile 1. Mare atenție aici! Bara G trebuie pusă cu șuruburile orientate spre podea. Pentru montaj, poți să folosești imbusul primit în pachet sau o autofiletantă ca să meargă mai repede. Acum trecem la partea de la picioare, piesa B. Aici montezi picioarele patului. Ai grijă ca partea care este dreaptă să vină spre exterior. Folosești șuruburile lungi cu numărul 5 și imbusul lung, adică 8, și le strângi bine. Trecem la cadru. Unim lateralele C1 și C2. Mai întâi deșurubești șuruburile deja montate cam până la jumătate, pui piciorul de sprijin și abia apoi le strângi de tot. Ai grijă ca partea de susținere pentru somiera de lemn să fie orientată în sus. Repetă procesul și pentru cealaltă laterală. Înainte să legi lateralele de restul patului, mergi la partea de la picioare și la tăblie și deșurubează pe jumătate șuruburile care sunt deja acolo. Acum poți să agăți lateralele de partea de la picioare și de tăblie direct pe șuruburi. După ce le-ai potrivit, strânge-le doar pe jumătate. Unde nu încape autofiletanta, folosește imbusul din pachet. Pentru susținerea centrală, iei piciorul de mijloc H și piesa E și le îmbini cu șurubul numărul 4. Apoi vin cele două bucăți F pe care le fixezi cu șuruburile numărul 3. Înainte să le pui la loc, deșurubează șuruburile din bara G de lângă tăblie. Agăți bara F de bara G, iar celălalt capăt îl pui pe piciorul H. Repetă faza și la partea de la picioare. Strânge toate șuruburile doar pe jumătate la început, iar când vezi că totul e la locul lui, le strângi de tot. La tăblie și la partea de la picioare va trebui să folosești imbusul mic, adică 7, pentru că autofiletanta nu încape acolo. Treci la marginile laterale ale tăbliei. Pe tăblia mare montezi clemele metalice K și L folosind șuruburile cu numărul 2. După ce le-ai prins, treci la marginile tapițate. Mai întâi deșurubează șuruburile care sunt deja poziționate în ele. Marginea A1 merge pe clema L, iar marginea A2 merge pe clema K. Pur și simplu le culisezi de sus în jos. La bază le mai asigur cu o prindere folosind elementul J și șuruburile numărul 2.
Partea mai scundă a lui J vine fixată pe margini, adică pe A1 și A2. Ultimul pas. Pui somiera de lemn. O desfășori pe cadru. Se prinde imediat și foarte ușor pentru că are direct sistem cu arici. Gata montajul. Nu îți mai rămâne decât să pui salteaua și lenjeria, iar apoi să iei o pauză bine meritată.